Un colț de rai binecuvântat de Dumnezeu, cu munți împădoriți, cu pajiști cu iarbă grasă, cu gospodării înstărite și cu oameni gospodari. Ați ghicit, dragii mei, ne aflăm în dulcea Bucovină, iar acum începe o nouă ediție a emisiunii Iubește Bucovina. În țara pădurilor de nepătruns, Dumnezeu stăpânește, dar nu de unul singur. Poate nicăieri în lume și cu siguranță nicăieri în România, oamenii nu se potrivesc atât de bine cu locurile în care trăiesc și cu simbolurile pe care le-au ridicat la tot pasul. Nu ar trebui să fie român care să nu viziteze Bucovina, cu toate frumusețile ei naturale, dar și cele create de geniul omului, cel care a știut să pună suflet în piatra și în lemnul de prin munții ce străjuie imperial această fascinantă parte de lume. Și după ce ai văzut bogățiile spirituale și naturale, după ce ai călcat cu talpa iarba verde de acasă și te-ai spălat pe ochi cu roa și cu lumina de răsărit de soare, poți spune că ai fost botezat a doua oară și un dor năprasnic de aceste locuri te va cuprinde aproape fără să-ți dai seama. Propusă inițial ca zonă de protecție a codului Slătioara, în anul 1941, rezervația floristică Todirescu a fost declarată ea însăși rezervație datorită frumuseții peisajului și rarității florei montane. Cu o suprafață de 44 de hectare, rezervația se întinde ca o imensă pajiște la altitudini de 1320 de metri până la cota maximă a vârfului Todirescu, 1487 de metri. Accesul în rezervație se poate face fie prin poteca de legătură care pornește din satul Slătioara spre cabana Ararău, sau prin drumul Padinei în partea sudică a codului de la Slătioara, ușor accesibil, fie dinspre cabana Ararău pe un drum de creastă ce duce la Slătioara. Cam pe la începutul lunii mai, când se topesc ultimele zăpezi, vegetația prinde viață în superbe covoare naturale de un verde crud. Până la începutul lunii septembrie, când apar primele brume de toamnă, pajiștele adăpostesc o bogăție de flori smălțuite în toate culorile pământului. Bine ați revenit pe raza ocolului Silvic Stolpicani și vă mulțumim pentru posibilitatea de a arăta câteva din lucrurile frumoase pe care noi ca silvicultori și nu în ultimul rând ca bucovineni le putem prezenta din această zonă. După cum v-am spus, ne aflăm pe raza ocolului Silvic Stolpicani, în UP8 Slătioara, în cadrul rezervației floristice Fânețele Todirescu. Rezervația floristică Fânețele Todirescu fac parte dintr-un ansamblu mai larg de arii protejate în zona Rarău-Giumalău și este un punct de maximă importanță și atracție privind biodiversitatea, fiind limitrofe cu Codrii Seculare Slătioara. Codrii Seculare Slătioara am avut ocazia să-i prezentăm în emisiunea trecută. Rezervația propriu-zisă are o suprafață de 34,1 hectare. Inițial a fost constituită pe 44 de hectare, dar ulterior, datorită procesului de însămânțare naturală, suprafața acestea s-a redus la ora actuală fiind 34,1 hectare. Din punct de vedere istoric, primul care a studiat și a observat bogăția floristică, biodiversitatea, speciile deosebite care sunt în această rezervație, a fost profesorul dr. Gușulea, care în 1931 a propus Consiliului de Ministri ca această suprafață să facă parte din cadrul ariilor protejate. Ulterior, cei care au păstorit aceste zone și care le-au administrat au făcut studii și analize științifice, iar în 1941 profesorul dr. Ștevureac din Câmpul Lung a pus în valoare această rezervație prin publicarea unor lucrări de știință deosebite. Din punct de vedere istoric, aceste suprafețe împădurite au aparținut de fondul bisericesc, iar ulterior, cu această pășune au fost împroprietăriți sătenii din satul Slătioara,
care erau crescători de vite și după primul război mondial, datorită rezultatelor obținute pe câmpurile de luptă, au primit în proprietate această pășune. În speță ei creșteau aici animale mari, creșteau boi. După cum vedeți, în partea dreaptă se află un gard viu, gard care avea pe vremuri rolul de a delimita fostul Imperiu Austro-Ungar de zona de regat, de zona regatului român. Acest gard viu este întreținut până în zilele noastre și este dublat și de un gard de lemn, având și ca rost să nu poată intra animalele domestice în această rezervație. După cum vedeți, rezervația se află într-o formă perfectă, există tot covorul de flori, tot asortimentul floral, întrucât în această rezervație nu se pășunează, în această rezervație iarba sau covorul erbaceu, care e format dintr-o serie, dintr-o gamă largă de plante, nu se recoltează și nu se face fân și atunci aceasta permite ca în fiecare vară și toamnă să se disemineze sămânța și să avem acest covor floral pe care îl vedeți în fața noastră. Aceste elemente o fac să fie unică. O fac să fie unică, întrucât aici avem peste 46 de specii de flori, începând de primăvară până toamna. Să avem, în momentul ăsta, majoritar vedem margarete, dar din primăvară începe cu bujorul și o serie de specii endemice care bucură ochiul și bucură de asemenea populațiile de insecte, populațiile de albini, care asigură o polenizare corespunzătoare a acestor flori. Faptul că peisajul nu este alterat de prezența omului în niciun fel, fiind practic codul secular, fiind practic o zonă tampon de peste 1000 de hectare care nu permite accesul nimănui până aici, de altfel ați văzut și dificultatea traseului, dar și frumusețea lui. Această rezervație floristică este un rai și pentru animalele din această zonă. Sunt momente atunci când se ivește soarele dimineața, când ai plăcerea să întâlnești și mistreți și căpriori, cu atât mai mult cu cât sunt în habitatul lor, nu sunt deranjate de nimeni și de nimic și atunci este o bucurie deosebită să le vezi în mediul lor natural. Practic, fânețele Todirescu sunt neatinse din punct de vedere a biodiversității, din punct de vedere a specificului lor, la fel ca și codrii secular Slătioara, probabil că din perioada lui Ștefan cel Mare, adică dacă vrem să vedem o mostră unică din frumusețea pădurilor bucovinene, mai bună locație decât codrii secular Slătioara, care înglobează și această pășune, nu cred că putem găsi. Telespectatorii o să vă creadă pe cuvânt, pentru că dumneavoastră sunteți frate cu codru. Sigur că da, nu numai eu sunt frate cu codru, și locuitorii din această zonă sunt locuitori care înțeleg importanța pădurii în viața lor, în existența lor. De asta observați dumneavoastră că fără a fi înțelegere din partea localnicilor din Slătioara, n-am putea să păstrăm această minunăție a codrilor bucovinei. După cum au descris-o mari silvicultori dinaintea mea, numai noi cunoaștem câtă muncă și cât efort este pentru a întreține într-o vreme a modernismului, într-o vreme în care accesul este din ce în ce mai facil către zonele forestiere, cât de mare este efortul pentru a putea întreține și păstra această mostră a vechilor păduri din Bucovina. De ce spun că este o mostră a pădurilor din Bucovina? Întrucât toate elementele pe care le avea pădurea acum 2, 3, 500 de ani, le regăsim în mod intact și asta permite și cercetătorilor și oamenilor de știință să vină să vadă cum
era pădurea în forma ei primară, în forma de la începuturi. În felul acesta și noi, ca silvicultori, putem să conducem și arboretele gospodărite către acest ideal, către acest optim. Știm care este starea normală, starea firească a pădurilor. După cum vedeți, insectele își fac treaba, ceea ce spun nu este... Totul e natural. Totul e natural. Și aici, în acest paradis verde, cărările munților sunt presărate cu întâmplări. Dacă cumva ați uitat de poveștile cu vânători spuse de bunici la gura sobei, vă propun să ni le amintim împreună. Luând la pas fânețele, ne-am oprit lângă o cruce. Ne gândim noi că dacă n-ar fi încărcată de istorie și dacă n-ar avea o poveste, poate am fi ocolit-o. Bineînțeles că și această cruce are o poveste. În spatele codrilor seculare, în spatele fânețelor Todirescu, stau niște oameni care de-a lungul timpului s-au sacrificat pentru ca să avem în continuare aceste păduri. Primul dintre ei este Franz Cech, fost silvicultor, care a lucrat în această zonă și care a dus o bătălie fantastică împreună cu sătirii în această zonă pentru ca pădurile din codrii seculari să rămână neatinse, existând la un moment dat, în perioada fondului bisericesc, intenția de a se exploata aceste păduri. Nu a fost ultima oară, din păcate, și în perioada când acționa în țara noastră Sovrom lemnul, rușii au încercat ca în contul datoriei pe care o aveam de plătit să exploateze aceste frumoase arborete datorită calităților deosebite. Un alt om care s-a sacrificat pentru a păstra intactă această rezervație floristică este tehnicianul șef de district, fost șef de district, Isidor Vasile, care în jurul anului 1950 răspundea de această zonă. Și după cum v-am arătat și până acum, au existat dintotdeauna și oameni care nu au înțeles importanța și au provocat sau au încercat să provoace pagube acestor păduri. Ei bine, această fâneață este un loc ideal datorită liniștii și izolării ei pentru tot felul de animale care și-au habitatul în zonă, în special căpriorul și mistrețul, iar șeful de district, la mijlocul anilor 50, executa o misiune de patrulare aici, când a surprins un braconier încercând să împuște un țap și, dintr-o eroare, braconierul l-a împușcat pe el. Povestea este mai mult decât tristă, mai mult decât dureroasă, fiindcă pentru integritatea acestei arii protejate, iată, au trebuit ca silvicultori, colegi de-ai noștri să facă chiar sacrificiu suprem și să-și piardă viața. Braconierul respectiv a stat la capul persoanei, la capul tehnicianului silvic, aproximativ o oră jumate, două, până când aceasta a murit. Ulterior s-a predat poliției, a coborât în vale și s-a predat recunoscându-și eroarea. În jurul anului 1980, pădurarul Tăutu Gheorghe, pădurar emblematic pentru această zonă, a fost 27 de ani pădurar în codrii secular Slătioara și iarăși este un om căruia această zonă îi datorează foarte mult. A făcut câteva gesturi, câteva monumente, dacă le putem spune așa, în onoarea acestor oameni, adică la intrare în codrii seculari a pus o placă din piatră în memoria lui Franz Cech, iar aici pentru tehnicianul Isidor Vasile a înființat această cruce în amintirea lui și Dumnezeu să-l odihnească. După cum vedeți, nu putem vorbi de lucruri frumoase, nu putem vorbi de lucruri frumoase fără să vorbim de oameni frumoși care au făcut sacrificii și datorită cărora avem și noi, generațiile de acum, posibilitatea de a ne bucura de această priveliște superbă, priveliște care ne încarcă de atâta energie și de atâtea gânduri pozitive. Cum vă înțelegem de ce ne-am oprit, oameni precum domnul Vasile merită amintiți ori de câte ori avem ocazia. Merită amintiți și sper ca și noi și generația mea și generațiile care o să vină după noi să fie cel puțin la înălțimea lor și să păstrăm nealterat această comoară a munților Bucovinei, catedrala de lemn
a Rarăului, cum o numea frumos HD-ul, și să se poată bucura încă multă lume de asemenea priveliști extraordinare. Cu toții știm că oamenii din Bucovina muncesc din zori și până în seară, sunt descurcăreți și rar îi auzi să se plângă de ceva. Cu ani în urmă, prin Fânețele Todirescu treceau ciobanii cu oile pentru a ajunge la stâni. Nu de fiecare dată vremea ținea cu ei, însă asta nu îi speria. Adăpostul în care se opreau pentru a rămâne peste noapte sau pentru a se feri de vremea rea există și astăzi. Domnule inginer, spuneți-mi, dacă ne prinde noaptea sau vremea rea, avem unde poposi? Bineînțeles că avem unde poposi. În spatele nostru se află chiar un adăpost pentru cei pe care vremea rea îi prinde în zona Fânețelor Todirescu. Lucian Blaga spunea într-un vers celebru că eternitatea sau veșnicia s-a născut la sat. Eu aș adapta puțin și aș spune că veșnicia s-a născut odată cu codul secular Sălătioara, iar Blaga explica în momentul în care s-a interpretat această poezie și acest vers, că ideea a venit atunci când a văzut un gard într-un sat de munte, un gard putrezit, un gard rupt. Eu cred că la fel de emblematic este și acest adăpost, un adăpost care are o vechime ce se pierde și o continuitate ce se pierde în negura timpului. Bineînțeles că a mai fost refăcut, dar cetățenii din comuna Stolpicani și mai ales din satul Slătioare, respectiv satul Gemenea, având ca principală ocupație de-a lungul timpului creșterea animalelor, și-au cumpărat pășuni în zona Rarăului, pe muntele Rarău, datorită, sigur, că deficitului de pășuni e necesar pentru gospodăriile lor. Astfel, timp de sute de ani, au practicat ceea ce unii dintre noi am citit doar în Miorița, și anume transhumanța. Pe aici era drumul pe care treceau oile din satul Slătioara, satul pe care îl avem în spatele nostru, și ajungea în zona Rarăului pe o distanță, pe o lungime de aproximativ 60-70 de kilometri. Și acesta era un punct în care, pe vremuri, bineînțeles că între timp lucrurile au mai evoluat, transhumanța nu mai este, nu se mai desfășoară ca pe vremuri, dar într-o anumită perioadă istorică aici obișnuiau să se odihnească, să-și odihnească animalele și să continue drumul. Aceasta este explicația acestui adăpost și îl consider și pe el făcând parte din acest complex al codurilor seculari ca o amintire a unei preocupări și a unei activități care a avut o continuitate de sute de ani în această zonă. Bucovina rămâne de departe locul unde redevii copil, unde poveștile încă mai sunt ascultate cu sufletul la gură, unde peisajul îți mângâie ochii și sufletul, unde încă mai miroase afânt proaspăt cosit și unde natura încă se încăpățânează să rămână ca acum câteva sute de ani. Eu am numit aceste fânețe Paradisul Verde uitat de timp. Dumneavoastră cum l-ați numit? Până la urmă, paradisul este o stare de spirit, iar unii dintre noi îl definesc ca fiind o stare superioară, o stare de absolut a spiritului. Mă bucur că în viziunea dumneavoastră paradisul are culoarea verde, fiindcă până la urmă este culoarea meseriei pe care o practic și culoarea meseriei celor care s-au ocupat de administrarea și de gestionarea acestor suprafețe. În afară de a fi un paradis verde, în mod cert codri seculari, dar și restul pădurilor din bazinul Suhiei Bucovinene sunt casa apelor, este locul de unde pornește apa și odată cu apa, în mod cert, pornește și viața. Viața este indisolubil legată de existența pădurii, de existența izvoarelor care pornesc în totalitate din fond forestier, din pădurile țării noastre și de aceea consider că putem spune cu adevărat că suntem fericiți că locuim și trăim în această zonă. Și asta mi-amintește și de
câteva cuvinte pe care le-a scris Stendhal, la cărui socru a fost silvicultor și care spunea că cei mai fericiți oameni din lume sunt silvicultorii. Întrucât el nu știe ce va face mâine sau pe mâine, iar silvicultorii știu ce vor face și peste 100 de ani. Cred că trebuie să ne dorim ca și peste 100 de ani și peste 200 codrii seculari să arate la fel cum arată acum, ca această moștenire pe care am primit-o să o dăm mai departe urmașilor noștri, la fel de frumoasă, la fel de impunătoare cum este și în acest moment. Până la urmă, bazinul Suhii Bucovinene, pe care se întind trei localități frumoase, trei comune frumoase, Ostra, Stolpicani și respectiv orașul Frasen, este încă și sper eu că va rămâne pentru totdeauna un loc în care să ne putem relaxa, în care să ne putem bucura de spectacolul naturii și de viața care ne înconjoară pretutindeni. Vasile Diaconu, profesor doctor în istorie, care este originar din comuna Stolpicani, a făcut o serie de documentare, o serie de lucrări privind existența acestei comune și privind locuitorii de aici, a căror viață, a cărui existență de zi cu zi este strâns legată odată de creșterea animalelor, dar indisolubil legată și de pădure, de viața acesteia, iar comuniunea dintre cetățean și mediul înconjurător cred că nu poate fi niciunde mai bine ilustrată decât aici, în Fânețele Todirescu, în codrii seculari. Iar dacă aceasta este opinia dumneavoastră, că ne aflăm într-un paradis verde, înțeleg că v-a plăcut zona în care ați venit. Extrem de mult. Și cu mare plăcere vă așteptăm oricând să continuăm să prezentăm lucrurile frumoase pe care le are județul nostru, pe care le are Ocolul Silvic Stolpican, să vă arătăm până la urmă cea mai mare bogăție naturală pe care o deține județul Suceava, anume fondul forestier și modul în care se poate avea grijă în exemplar de acesta. Exact aici vreau să ajung. Domnule inginer, de ce este atât de puțin cunoscut acest aur verde al Bucovinei? Codrii seculare, și când vorbesc de codrii seculare, mă refer și la Fânețele Todirescu, fiindcă până la urmă fac parte dintr-un complex, sunt indisolubil legate. Adică noi ne aflăm în Fânețele Todirescu, dar în prejurul lor sunt arboretele deosebite, arborete de molid, în partea aici unde ne aflăm în special de molid, dar și arborete de amestec la baza codului secular, și care sunt cu precădere o rezervație științifică, nu sunt o rezervație turistică. Scopul lor prioritar este acela de a oferi cât mai multe informații despre habitatul, despre biotopul inițial al pădurii. De aceea cred că codrii seculare, respectiv Fânețele Todirescu, sunt mai cu seamă cunoscute în mediul academic, ele fiind și atât codrii seculari cât și Fânețele Todirescu în îngrijirea, sub oblăduirea Academiei Române, și mai puțin fiind cu acces către publicul larg. Să știți că avem în permanență întrebări, avem silvicultori, avem profesori în biologie cu care întreținem corespondență și care sunt interesați de activitatea și de codrii seculari. Eu nu cred că sunt puțin cunoscuți, aș îndrăzni să spun că sunt mai degrabă cunoscuți de către personalul interesat de către aceste bogății. De altfel, și accesul în codrii seculare este restricționat și
cred că nici nu ar fi indicat ca publicul larg să aibă acces aici, întrucât am pierde chiar esența codrilor seculare, esența fundețelor Todirescu, în care primul lucru este conservarea pădurii, conservarea florei din această rezervație. Vă văd vorbind din suflet, ceea ce mă face să cred că sunteți un iubitor de Bucovina. Dacă ar sta în puterea mea, cred că este lucru pe care mi-l-aș dori mie enorm, ca această zonă a noastră să fie corespunzător promovată, să fie corespunzător dezvoltată, să nu mai fie o mică Austrie, ci să facă Austria referire la Bucovina, datorită potențialului pe care îl au atât din punct de vedere al bogățiilor și resurselor naturale, dar mai ales a oamenilor deosebiți pe care îi cunosc și care facem o echipă atât de frumoasă aici în Bucovina. Dragii mei, aici se încheie o nouă ediție a emisiunii Iubește Bucovina. Nu uitați însă că povestea continuă. Sunt Raluca Bercea și nu uitați până data viitoare că aveți motive să iubiți Bucovina.